Salutare prieteni, viață cu episod. Astăzi jucăm mește Minecraft. De obicei vreau să jucăm mește Minecraft. Că și cu Andrei, e aici Andrei. Stai, mă, tași în gură cu silent tău. Ok. Bă, vreau să vă arăt așa un pic skin-ul. Dăm aici. Vreau să vă zic ceva, vă place skin-ul meu din joc? Dacă da, apăsați acolo pe butonul de like. Dacă nu, bă frate, chiar acum bă, ok. Dacă vă place skin-ul acesta de Minecraft, apăsați acolo pe butonul de like. Hai că dau un pic mai încet sonorul, pentru că s-au de fiat tare și nu, mie nu-mi place. Și când vorbesc, se vede foarte nașpa, așa că hai să vedem. Deci vă place skin-ul. Dacă e un skin așa de YouTube și vreau să vă prezint și eu casa, că am zis că bă, de ce nu să nu prezint casa, deci vă zic sincer, vreau tare mult să vă prezint casa și stai să vă mutoleacă un pic așa, uite aici. Și vreau să vă prezint și eu casa, pentru că am zis că bă, de ce nu să nu vă prezint și eu casa. Și așa că apăsați acolo chiar acum pe butonul de like acolo, că vreau tare mult să vedem câte like-uri strânge, pentru că mi-arăt fața. Ok. Hai să vedem. Deci, prima dată hai să vă arăt patul. Deci acesta e patul. Frumos cu bofse. Bă, în Minecraft niciodată n-ați făcut așa, în care vă făcea așa un pat. Fix așa cu bofsele astea. Nu, vă zic sincer, fix cu bofsele astea, uite, cu bofsele astea. Fix bobsele astea. Și acum, ia să vă arăt acum. Și aici sunt chesturile. Vreau să ies acum afară. Să vă arăt și așa, până în casa. Bine, de obicei am spart un pic acolo, dar o să, de obicei e super creativ, deci nu-i bai. Pentru că facem acum. Și așa, bine, acolo sunt niște puțini ceva probleme, pentru că na, pune așa un volt și așa vreau să vă arăt așa cam asta, deci trebuia să fac și acoperișul, dar n-am făcut acoperișul, am zis că trebuie să fac acoperișul după ce ies așa, deci vă zic sincer, acum, na, dacă voi vă place, dacă nu, vedeți, cum vă place, dacă nu vă place, dacă nu, aia frate, dar acum, ia să vă arăt și aici. Aici sunt chesturile mele, de obicei n-am nimic, bine că trebuie să apăs aici pe telefon. De obicei n-am nimic aici și aici avea să vă arăt. Aici am pus așa un pic niște diamante și aici am pus niște din astea și acolo sunt gold. Știți ce am făcut aici? Așa să mă joc pe calculator și că am făcut secta de gaming, dar zic, bă, să trebuie să știți voi chestiile astea, cum mă prefac că mă joc. Vreau să vă arăt acum baza mea. Bă, pe bune! E bun și așa. Da, și bă! Am mâncat cu știbiditopul ăsta. Bă, dacă știți pe știbiditop, da, v-am arătat în video trecut în care făceam GTA, bă, dar dacă vă tot de GTA-ul acela în care făceam eu episoade, deci ăsta e baza mea secretă. Vă place baza mea? Aceasta este din ăsta care craftez, care scriu numele acolo la arme. Aici este din ăla care fac poțiuni, aici sunt chesturi și toate cele. Aici sunt golden mâncare am zis, nu? Aici cred că sunt golden. Acolo e mâncarea, aici e golden apple și aici sunt diamantele. Da, aici sunt diamantele. Astea sunt pic, așa. Și aici nu putem să mergem,
pentru că de obicei asta e casa mea și nu vreau să-mi pierd casa. Dacă mi-am construit și o casă asta, să nu o pierd, știi? Și o să băgăm și altă hartă, pentru că, na. Dacă vă place skin-ul meu frumos, bă, am zis că aici pe jos, știți că așa arată el, o să spart totul și nu cred că o să-mi fac un drum. Am făcut așa, dar să fie frumos, știi? Pentru că am zis că, bă, că mi-am dorit toată ziua să-mi pun aici ciment, pentru că nu mai vrea să fie, știți voi, chestia aia de acolo. Și, da, că mi-am dorit de mult timp și să nu mai fie chestiile astea, știți? Dar eu încerc să fac aici, încerc să fac, dar acum nu vreau să mă pun pe treabă, o să fac în episodul anterior. Așa, aici am pus gunoiul, de acolo am făcut coș de gunoi, serios. Dacă ziceți că bă, dacă n-am făcut coșul de gunoi, așa, ăsta e coșul de gunoi. Ok, hai să ieșim. Trebuie să scriu și nume la casă, nu știu ce nume să-i pun, hai să-i punem așa, știți voi, ca pe numele al canalului. Uite așa. Ok. Și acum ne facem o lume, din asta o lume. Dăm aici, băgăm pe far, băgăm pe rugby și băgăm survival. Deci gata, acum sunt pe survival și acum am ajuns pe survival acum. Asta nu e jocul ăla care mi-am făcut, Minecraft-ul ăla care mi-am făcut fratele meu, ăsta era mai altceva. Stămânea un pic cu Minecraft-ul, dar eu am descărcat alt joc, care nu se seamănă, bine, știți jocul acela Cratman? Dacă nu știți că pe Cratman, acela e Cratman. Și ăsta e, nu e versiunea, e altă versiune, nu știu cum se chema, Cat Speed, nu știu cum se chema, dar o să vă arăt după ce se încheie acest episod. Ok, hai să, prima dată trebuie să ne spargem și un copac lejer, știți voi chestiile astea. Și dacă vreți, ne face și eu din aia de acolo la cel la Minecraft, în care mi-am jucat cu fratele meu, în care facem, cum se zice, Among Us, da. Cine să fie impostorul, va trebui să omoară inamicii. De obicei suntem 2, nu suntem 3. Îmi pare rău dacă, dacă era și verișorul meu aici lângă mine, mai ziceam, făceam un episod, dar data viitoare am zis că facem. Cred că o să sigur verișorul meu să vină până la mine, nu știu dacă putem, sau poate mă duc până la bunici, poate, mâine, chiar acum poate mă duc, după ce se termină acest videoclip. Mă scuzați. Și acum ia să facem așa un mic copac, trebuie să termin foarte mulți copaci. Da, și am zis că îmi fac și o casă de copac, dar o să-mi fac și casă de copac, dacă totuși așa. O să fac și casă de copac. O să fac. Bă, bineînțeles că e degetul meu și pe cameră, vedeți? Și n-ai cum. Gata. Albină. Albină. Bun. Facem așa, facem un crafting. Că normal că trebuie să ne facem un crafting. Și aici trebuie să ne facem și noi niște arme. Va fi o sabie. Știți voi, chestiile astea un topor, că am nevoie de topor. Și am nevoie de... Am nevoie de un pickaxe. Că numai că am nevoie de un pickaxe. Și mai trebuie ceva. Îmi trebuie și din astea ca să ne face o barcă. Uite așa, o barcuță. Perfect, gata. Îmi ia crafting-ul de aici. Stai că aveam toporul. Am toporul și pot să sparg mai bine. Găină! Ok, am luat și niște mâncărică. Adică. Și noi mergem să-i... Și acum mergem să explorăm acum zona.
Băi, trebuie să și conduc, trebuie să mă duc să pun și caracterul, că dacă nu e pe caracter, bă, poate găsim și noi niște mâncare de aici pe aici, că poate sunt mai multe mâncare pe aici. Bă, câini! Câine! De unde sunt atâți câini? Hai, nu! No! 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 Dai! No! Dacă muriam... Bă, nu! Și noi n-am Golden Apple. Să zic că n-am Golden Apple. Frate, poate găsim pe aici Gold. Bă, poate găsim și noi un sat pe aici. Un sat. Ma. Bă, ce e aici? Ce e aici? Aici se termină harta? Aici se termină... Aici se termină harta. Nu, mă duc. Ia. Bă, mă duc. Am zis că aici se termină harta, da. Aici se termină harta, băieți. Aici se termină harta. Poate găsim și un sat pe aici. În celălalt Minecraft. Ăsta nu e Minecraftul original. Ăsta nu e Cratman. Ăsta e alt versiune. O să vă arăt acum versiunea jocului. Așa, ca să puteți să așa. Și vă zic cineva mi-a comentat în comentarii așa. Nu știu cum o chema. Ema Menda Alessandro cum o chema. O să pară și comentariu. Bă, dar râzi de mine că la StemDoc. Bă, de ce râdeți la StemDoc, bă? Bă, cine se pune cu mine la StemDoc 2? Bă, îi dau un cap, îi dau. Și ce e la cap? Dar nu putea să filme jocul StemDoc 2 pentru că nu mergea și mi se oprea instant când făceam videoclip. Și așa că nu mai ziceți de mine. Opa, mi-a pus direct în apă. Dacă vă place Minecraft, adică jocul ăsta, versiunea a Minecraft. Bă, ăstea sunt niște Minecraft-uri. Bă, ce faci, bă? Bă, ce faci, bă? Ăsta e fix în spatele meu și ăsta se face... Nu știu cum face. Bă, ce faci, bă? Bă. Bă, mă duc în altă parte, frate, că nu mai pot. Ok, acum sunt aici. Ok, ia să vedem. Bă, dar toată harta. Bă, dar toată harta. Bă, dar tu glumești cu mine. Bă, glumești cu mine. Nu te cred. Atâta o hartă de joc ca să mă duc să joc survival. Și gata, frate. Doamne, ai milă de mine. Găina! Bă, dar așa arată găinile, mă? În versiunea asta de... Uitați-vă! Uitați cum arată găinile, băieți! Și uite și ursul ăsta. V-am zis că e o altă versiune al jocului. În jocului. Hai că mi-am luat și o carne, bă. Vino ca ursuleț! Vino ca ursule. Gata, bă, am carne, bă. Cred că era vacă, așa. Cred că așa era vacă. Uite, acolo. Uite acolo. Bă, în celălalt joc, acolo puteam să găsesc orice, mă. Sat, orice găseam. Harta era foarte mare. Puteam să găsesc acolo un sat. Dar uitați-vă și voi. Nu pot să găsesc nimic. Dar să fac survival, să craftesc așa și asta e. Bă, cred că ies un pic. Nu, ies, bă, șterg. Ies. Deci ies, șterg asta și îmi fac alta, pentru că nu. Fiți survival, gata, bă. Gata, bă. Bă, frate, care este... Ce cu jocul ăsta, băieți? Ăsta e fault, adică să-ți craftezi orice. Lodi înseamnă că este așa pe orașe în care te duci
te prinzi să faci, uite, vedeți? Acum, gata, bă, nu mai fac așa. Ei, acum ajung fără mâini. Uștie. Ia că iau una. Mi-am luat 1000. Știi ce fac cu ea? Mi-o pun pe cap. Mi-am pus-o pe cap. Bostan! Mi-am pus-o pe cap. Și uite cum văd. Uite să văd. Bă, dacă trebuie să scot asta pe cap. Scot asta pe cap. E prea ciudat. Bă, puteți să ia chestia aia de bostan. Puteți să ia chestia asta de... Nu știu cum se cheamă, bostan. Hai să luăm și niște din astea bostan. Să face, poate ne face ceva cu ele. Poate ne face o plăcintă. Deci... cum arată vaca? Vaca... E așa vaca. Vacuță, vino ca că mi-e foame. Vacuță! Vacuță! Stai puțin aici. Ce are vaca asta, bă? Alo, vacă. Așa, dă-mi eu. Drincare. Și acum trebuie să fac și crafting. Aoleu, și crafting table și sabie. Că dacă vine zombalei, nu mai zic nimic. Ok, hai să ne... Nu scuzați, hai să facem așa. Vai. Cred că dorea să foarte mult să fac acest video. Dar nu cred că o să fac mult. Acest video. Bă, durează până să fac copacul ăsta. Gata, m-am nevoie de 4, gata, ajungem. Deci facem așa, crafting. Bam, bam. 2 de 4. Ne facem o sabie, pentru că o sabie, am nevoie de o sabie. What? Ce să... Ok, gata. Și acum mergem să vedem. Poate găsi și un sat. Gheață. Gheață. E pe gheață. Ok, e pe gheață. Bă, stai că am o idee. Nu, stați puțin. Am o idee. Îmi bag înapoi crafting-ul. Așa. Facem o lopată. După aia. Așa. Ne facem din asta. Că din asta puteți să zvârem mai repede, știți că trebuie să mergem mai repede. Așa că hai. O punem, ne punem. Ne băgăm aici și go! Asta e că sunt pe... Hai. Acum. Bă, dar am văzut că mitul ăsta mergea, frate. Puteam să merg pe astea, bă. Hai că da, dacă e, băieți. Și acum încerc să... stai. Merge un pic. Pe gheață. Nu știu, chiar merge un pic. Un picuț așa. Nu chiar tot. Bă, muzica mergea asta pe gheață, mă. Bărcile merg pe gheață. Stai că mai fac o dată. Ia. Și acum? Ia bărcea. Da, merg un pic pe gheață, deci sincer că... Nu prea riscam, băieți. Să-i iei înapoi, vreau să-mi iau asta înapoi. Cum pot să-mi iau asta înapoi, băieți? Bă, cum pot să-mi iau asta înapoi? Gata, bă, drop. Uite, când mergi... Ia, acum... Nu merge. Sincer, când mergi pe jos, nu se întâmplă nimic. Dar unde suntem aici, frate? A venit iarna, ce-a făcut? What? E puraș pe gheață. E puraș pe gheață. Dar toți că-s alb. What? Ok. Bă, n-am văzut niciun mob.
să spawnăm aici să omorâm și noi. Și nu chiar vrea să omor. Trebuie să facem să supraviețuim, că dacă nu, e foame. Așa că îmi pare rău. Ce credeți, mă, că omor eu iepurașul? Dar chiar așa sunt așa de rău să omor un iepuraș? Mi-e milă de ei, știți? Chiar mi-e milă de ei, de iepuraș și na. Bă, scrieți acolo în comentarii, aveți voi un iepuraș de companie? Aveți așa un iepuraș de așa de companie? Hai că da, că mi se crească viața, bă. Și să abia ăla, mă, aici. Bă, da. Uitați-vă, frate, toată hata se termină și n-am găsit nimic, băieți. N-am găsit nimic, deci n-am găsit nimic. Bă, hai să ne facem și noi un portal. Da. N-avem unde să facem. Bă, în jocul ăsta n-ai cum. Deci, nu este harta atât de mare decât jocul ăsta. Deci nu puteți găsi nimic. Deci, vă zic sincer, trebuie să intru pe creativ și trebuie să-mi fac un portal. Hai, că vreau să ies pentru că trebuie să-mi fac un portal de net. Sper că nici Nether nu-i... Sper că nici un Nether, știți voi, este tot așa, o mare vrejare. Acum putem să mă ridic.